clipe de tristețe în fața Teatrului Constantin Tănase, unde după ora 11 va fi depus trupul neînsuflețit al Cristinei Stamate. Mă aflu alături de domnul Vasile Muraru. Vă mulțumim în primul rând și sincere condoleanțe. Dumnezeu să ierte, Dumnezeu să le ierte pe amândouă, că uite că s-au dus una după alta. Și noi vă mulțumim foarte mult că ați ieșit și voi să anunțați țara întreagă, să anunțați cei care le-au iubit atâta, pentru care și-au dat viața aceste minunate artiste. Ați venit să-i anunțați de această tristă veste. Dumneavoastră, 3 ani în singurătate, cine s-a ocupat de înmormântare, de toate aceste lucruri care trebuiau fi puse la punct? Păi nepoata mai are niște prietene și teatru. Teatru, începând cu domnul Arșinel și cu tot colectivul, alergăm care, fiecare în altă parte, să putem rezolva, să putem face ce trebuie făcut creștinește pentru Cristina Stamat, cum am făcut și la doamna Stel. Am înțeles că prin domnul Arșinel ați putut să și obțineți acolo un loc de veci la... Da, s-a rezolvat și mulțumim. Mulțumim tuturor celor care au fost alături și s-au oferit să ne ajute. E greu, e foarte greu să n-ai pe nimeni și să rămâi așa după o viață de muncă, după o viață când ai bucurat atâta lume. Și... Ce a însemnat pentru dumneavoastră, doamna Cristina Stamate? A însemnat, afară de vedeta care era când am venit eu la teatru, Cristina Stamate era și o persoană mai deosebită. Era un om citit, un om de cultură, a scris cărți, a scris poezii și asta a șocat-o pe ea, pentru că veneam cu o carte sub braț, cum era pe timpul lui Ceaușescu, cărțile foarte rare și foarte bune se dădea pe sub mână. Și când m-a văzut cu cartea sub braț, zice, opa, băiatul, dar citește, da. Și ușor, ușor a început să facem schimb. Ba de cărți, ba de... Astea erau discuțiile, ce film mai deosebit ai văzut, ai văzut pe ăla, ai fost la expoziția, ai văzut spectacolul cu tare. Și uite așa, era altceva, era mai complex puțin, persoană mai complexă, dar plină de vervă, plină de voie bună și, de fapt, toate discuțiile ei erau un pamflet. Asta mă gândeam. Chiar și în viața de zi cu zi, în afara scenei? Un pamflet vorbit, că îmbina cuvintele așa ca să creeze bune, parcă era pe scenă. Am înțeles că în urmă cu o lună suferise și un atac vascular cerebral. Dumneavoastră ați mai reușit să stați de vorbă cu dânsa de atunci când ați auzit-o? De atunci nu. De atunci colegele au mai încercat, Valentina și cu Ana Donos, Valentina Fătu, au mai fost și pe la dumneai. Eu de atunci nu răspundeam la telefon și tot așteptam să putem chiar duminică, asta vorbisem cu Valentina Fătu, să mergem... să mergem la doamna Cristina mâine. Mergem, hai că mergem. Asta stabilisem noi și dimineața... Noi vă mulțumim frumos, vă suntem alături, condoleanțe, Dumnezeu să odihnească, vă mulțumim în suflet. Mă întorc la voi în platou, Răzvan, Natalia.